Dă-mi ce să se audă în el. Lasă așa. Așa. Ia. Nu vrei. Și studem 6M. Eu nu merg la morăriță, fac o tocăniță. Sunt cu frații mei, o ardem pe bărbiță. No, ne simțim bine rău de tot. Toată lumea face bani pe TikTok. No, sunt cu Ion Țiganu. No, vreau să moară toți dușmanii. A venit talent pe bune. No, vreau să vă arăt brațe bune. No, și că oare recent lumea nu mai ascultă iar 50 Cent. No, le place iarăși de talent. No, AK Savage. Îmi place tricoul tău, bermudele surupte, o arzi la mișto. Pantalonii tău Armani. No, vrei să bagi în boală toți dușmanii. Fata asta stă în spate. No, vrea să dea fetele iar pe spate. E fratele meu cu mine, saturez și stă chiar bine.